Apa este vitală. Putem trăi fără alimente o lună, însă doar o săptămână fără apă. Și de la an la an e tot mai puțină și tot mai poluată. Poate nu o să credeți, dar există comunități în Buzău care trăiesc în această suferință, unde apa este și puțină și poluată, unde apa se cară în bidoane, cu căruțul, cum nu vă puteți imagina. Și sunt bătrâni, bolnavi, și trăiesc așa de peste 30 de ani. Se întâmplă în Comuna Amaru. Poate vă întrebați acum, cum de atâta vreme autoritățile nu s-au gândit să extragă apa din pământ și să o ofere localnicilor? Că avem tehnologie și de extracție și de tratare a apei. S-a făcut asta. Dar apa este atât de poluată că pentru a fi tratată, localnicii ar trebui să plătească până la 30 de lei pe metru cub de apă. Ca să vă faceți o idee, prin comparație în Buzău, un metru cub costă doar 7 lei. Ce ziceți de asta? Dar poate fi rezolvată până la urmă situația din Amaru? Da. Dacă nu știați, în Buzău se lucrează la probabil cel mai mare apeduct din România, care va rezolva nu doar problema din Comuna Amaru, cât din întreaga zonă de sud-vest a Buzăului. Să vedem întreaga poveste. La unde vă duceți? La apă bună. Așa se chinuie de ani de zile locuitorii Comunei Amaru. O poveste știută de toată lumea, o viață asumată de locuitori. Se duc cu bidoanele de la o fântână la alta pentru apă. Și culmea ironiei, nici apa din fântâni nu este recomandată pentru consum, dar nu au altă soluție deocamdată. Din păcate, toți oamenii din casă ducea apă bună de băut, de oameni în vârstă, mai vin cu mașinile, cu bicicletele, ca să putem să luăm mai multă pentru 2-3 zile. De 30 de ani, de când sunt eu aici, de 30 de ani, așa ne chinuim. Apa are și nitriți și nitrați, deci nu putem să o bem. Luăm apă de la marginea satului, după unde apucăm, că aici e cea mai proastă apă. Calcar, cel mai mult calcar are. Are calcar, uitați. Nu e de... Cărăm apă de... Pe unei fântâni, de fapt și alea tot... Cum? Tot ce alea, tot calcar are, dar nu are ca din noastre, din curte. De exemplu, la a mea, dacă am pus în găleată, și am pus să culește găleata pe margine. Dar ne vine apă, am înțeles că ne bagă apă de la Pietrosile. Dar când? Hai? Când? Păi e aproape, zice că e aproape aici de vine cu apă. Ce au auzit deja sătenii este adevărat. Apeductul urmează să aducă apa potabilă în comuna lor, Amaru. Aici ne aflăm pe locația viitoarei gospodării de apă a satului Vintileanca, comuna Săhăteni. Apa care am furnizat-o care se furnizează încă că nu s-a finalizat investiția, este greu tratabilă și insuficientă ca și din acest punct, apeductul continuă spre UAT Amaru, unde va asigura necesarul de apă pentru localitățile aferente UAT-ului Amaru. Analizând punctual situația pe harta noastră a ariei de operare, mi-a venit ideea de a identifica un loc cât mai aproape de zona aceasta foarte afectată de calitatea și disponibilul de apă. Acest loc, din fericire, în județul Buzău îl avem, este în zona UAT Merei, mai exact în vecinătatea localității Lipia. Acolo există un disponibil mare de apă bună de băut, potabilă,
sau foarte ușor de potabilizat. Și atunci a apărut ideea de a realiza această conductă de transport pe care noi generic am numit-o apeduct. Apeductul companiei de apă Buzău, la care se lucrează în prezent, va avea o lungime de 52 de kilometri. Va trece pe raza a 7 comune situate în sudul și vestul județului Buzău și va rezolva această problemă a apei potabile. În istoria companiei de apă nu cunosc și nu a mai fost niciun proiect de asemenea învergură. Va asigura apa potabilă pentru 7 UAT-uri, cu un debit pe oră de 160 de metri cubi, destul de suficient pentru populația din această zonă. Apeductul are deja primii beneficiari. Sunt locuitorii din Săhăteni. Vedem și primele reacții ale lor față de calitatea apei. Avea mai multe opriri față de acum. Acum adevărul este cursiv, nu să fac opriri la ea, nu se oprește, cum se spune, apa. Păi, dar nu era bună de băut. Luam de la magazin cumpărat. Nu era bună de băut. Și acum? Acum o bem, dar pe asta de la pompă, nu mai cumpărăm. Se cunoaște diferența între cea dinainte și cea de acum, care... Și gustul, da, este altfel. E diferită. E foarte diferită față de cea veche. Are tot alt gust. Cu asta putem să gătim și mâncare, să o folosim mai la mult. La spălat, spală mai bine, e diferență. Nu puteai să o bei, nu puteai să consumi aparatură, la electronică, să strica aparatura electronică, boilerul, toate alea să strica. În primă fază au loc lucrările de înființare a alimentării cu apă pentru zona Săhăteni, Ulmeni, Amaru, iar în faza a doua, apeductul este proiectat să acopere și consumul de apă potabilă din comunele Breaza, Năieni, Movila Banului și Mihăilești. Suntem conștienți că această necesitate vitală de a bea o apă care să nu pună în pericol sănătatea este responsabilitatea noastră. Noi suntem cei care, singurii care pot face ceva în acest sens și atunci ne asumăm acest rol și realizăm astfel de lucrări, cum nu sunt foarte întâlnite în România, cel puțin. Frontul de captare a apei potabile este în Lipia, iar costul imensului apeduct se ridică la 27 de milioane de lei. Finanțarea se face din fonduri proprii. Apeductul este proiectat să poată asigura apa potabilă pentru aproximativ 20.000 de locuitori din zona de sud-vest a județului Buzău. Lucrarea de anvergură ar trebui să fie finalizată la sfârșitul anului viitor. Cel mai ambițios proiect al companiei de apă din Buzău, acest apeduct, nu aduce doar apă. El unește comunități, familii care își pot crește copiii, pentru că există apă. Atâta vreme cât e apă bună, există familii, iar familiile reprezintă dezvoltarea unei comunități, a unei localități.